Ce faci, Foca? Da, bine, mă, uite. Bă, ciumbarle Scoco, oare există roboate? Poate în altă dimensiune chiar noi suntem roboate. Abstract. Ce faci, Foca? Da, bine, Mona, uite. Da, ce fain, super scumpă. Pornește radioul să vedem dacă ne-a ieșit biletul la extragere. N-are rost. Statistic n-avem niciun fel de Ce tu? Adică eu sunt proastă, mă faci grasă. P***a nespălată la cur ce ești. Tu ești grasă, vacă autistă. Grasă, vacă, grasă autistă. La super mega extragerea Loto 6 din 666 cu un report de 11.000 de miliarde de euro. Cele 4 numere câștigătoare sunt 26, 90, 60, 0. Wow, nu vine să cred. Pe cuvântul meu cât noroc. Doamne Iisuse Hristoase creștine, toată vai, incredibil. Doamne, era să fac condens, toată m-am udat. Vezi să nu faci pe gresie. Păi, stai așa, nu mă grăbi, păi. Îmi iau jante cromate Louis Vuitton de 11.000 de inci. Și toată mă fac fashion. Îmi bag implanturi. Poate o țâță între ochi, o p***ă în ceafă, de ce? Și știi ce mi-au făcut? Nu știi că ești proastă, vezi? Îmi iau un iaht roz din diamant, plin cu uleiuri, dragă, și creme. Ce știi tu despre creme? Și lubrifianți din lacrimi de pui de panda. Și știu, în schimb, geanta. Îmi iau alt iaht plin cu genți. Și un iaht cu cataloage de genți. Și un iaht cu bărbați. Da, bărbați cu cataloage cu genți. Și un iaht cu avion. Cu ce bani tu, împrăștiat-o? Că banii ăștia îi donăm. Ce tu? Adică eu sunt proastă? Eu umblu strâmb pe tocuri, eu nu știu parca, eu nu sunt fotogenică, sau ce tot latri acolo, dragă? Tu, în afară de p***ă, nu știi să împarți absolut nimic. Banii ăștia îi donăm la sinistrați și copii africani și... Ce vorbești tu, neformatată? Tu mie nu-mi spui, ăia îs banii mei de iahturi, să fim înțelese. Mona, fă o față de curvă. Ce? Mersi.